ce mare spune ai. De Traian Bor. Om, ce mare spune ai, de tot ce faci pe lume, de tot ce spui sau rai, de pilda ce la alții dai, căci ea mereu trăia sau rai pe alții lume. Ai spus-o mor, vorba ta, mergând din gură în gură, va înveseli sau va întrista, va curăți sau va împina, rodind sămânța pusă în ea de dragoste sau ură. Arăți-o calea ta, ce urma ta nu pierde, e calea bună sau e rea, va prăbuși sau va înălța, vor merge suflete pe ea, spre larg sau spre durere. Deci, nu uita, fi credincios, cu grijă și cu teamă, să lași în urmă luminos un grai, un gând, un drum frumos. Căci pentru toate, neîndoios, odată îi